Sper să nu plouă. Unde știe că ești acum? Monica. El, unde știe că ești acum? La mama. Băi, iubi, mă. Bă, cum dracu ai putut? Nu te șoca, hai. Nu vă aduceți aminte? Nu, ce? Weekend plăcut, să vă simțiți bine. Sunteți un cuplu minunat. Se vede că ceva rotiță nu merge. Ei, nu crezi că te bați cam mult în îns? Mi-a spus că și-a dat seama ce făceam în pădure. Dacă te plicti, tu prea crezi așa totul ce se zice, înțelegi? Și Miha prea te face prin toate, toate te face. Cine-i curva, Miha? Cine-i curva? De-aia te uitai așa la țâțele lui? Miha, trebuie să-i zici lui Mihai că ai un ama, să știi. Ce și-o vrei să joci tu cu noi, de fapt? Ce vrei tu de la noi, a? Vreau să te pipă, înțelegi? Ce-ați vorbit? Tâmpenii. Te duci să o fugi, nu? Da, mă duc să o fugi. Am omorât-o, Mihai, nu Și dacă ai omorât-o, ce? Da, e o fată sufletistă și vă înțeleg. Dar până la urmă, totul e bine când se termină cu bine, nu?